Domnilor, e aproape imposibil să nu fi pierdut măcar o noapte, fie că ați avut de lucru sau fie că ați petrecut cu prietenii. Ce se întâmplă atunci când nu dormim suficient și de ce este foarte important să ne odihnim? Vom afla imediat. Dacă ești unul dintre aceia care nu doarme suficient, nu uita să dai un like, share și subscribe la acest canal și follow la contul meu de Instagram George Fragrance. Așa că haideți să aflăm împreună ce se întâmplă cu corpul nostru dacă nu dormim. Dacă stăm prea mult timp fără a dormi, creierul începe să întrerupă activitatea cerebrală în anumite zone pe care nu le consideră importante pentru supraviețuire. Cei care nu dorm destul se confruntă cu un risc mai mare de apariția unor boli precum diabetul, pierderea memoriei și hipertensiunea arterială. Când dormim bine, ne trezim revigorați și pregătiți pentru activitățile zilnice. Pentru că, domnilor, somnul are un rol extrem de important în starea de bine și în starea de sănătate în general. Dar haideți să aflăm ce se întâmplă dacă nu dormim suficient. Ce se întâmplă după 6 ore de nesomn? După o noapte de nesomn, organismul începe să producă cortizol, hormonul stresului. Excesul de cortizol te face mai iritabil și anxios, ceea ce duce la tensiune și confuzie. După 12 ore de nesomn, creierul începe să oprească toate funcțiile mentale non-esențiale, precum capacitatea de a lua decizii și timpul de reacție. Te simți obosit, însă ești capabil de a gestiona sarcinile zilnice. După 24 de ore de nesomn, vei trece printr-un paradox. În loc să te simți obosit, vei avea o creștere bruscă a nivelului energetic și este posibil să te simți mai productiv ca de obicei. Toate simțurile devin mai ascuțite și lumea va părea mai plăcută. Toate acestea se întâmplă întrucât creierul încearcă să compenseze lipsa somnului cu creșterea nivelului de dopamină. Totuși, dacă vei depăși acest punct, vei începe să te confrunți cu consecințe mai puțin plăcute. După 36 de ore de nesomn, memoria începe să slăbească, iar timpul de reacție scade pe măsură ce creierul încearcă să salveze energie pentru a putea funcționa. Dacă vei reuși să mai rămâi încă o noapte fără să dormi, vei începe să te simți foarte rău. Lipsa de substanțe chimice vitale și anumiți nutrienți vor declanșa reacții în creierul tău superstimulat, ce are ca efect apariția iluziilor. Dacă vă mai amintiți filmul Fight Club, exact ca acolo. Poți vedea și auzi lucruri care nu sunt reale, precum sunete ciudate, șoapte și vedenii. De altfel, poți să pierzi noțiunea timpului și să uiți lucruri de bază cum ar fi numele tău sau cum să mănânci. După ce au trecut între 3 și 11 zile de nesomn, aproape nimeni cu mintea întreagă nu a reușit să rămână treaz peste 11 zile. Singurul record oficial îi aparține unui elev de 17 ani din San Diego, pe nume Randy Gardner, care în timpul unui experiment științific a reușit să nu doarmă timp de 264 de ore, adică exact 11 zile. Studiile au mai arătat că lipsa somnului poate accelera crizele epileptice. De altfel, mai poate afecta viața sexuală, pentru că intimitatea noastră este strâns legată de starea de spirit. Cei care nu dorm suficient pot avea o viață sexuală de proastă calitate. Dragilor, asta a fost pentru mine azi. Ce se întâmplă cu corpul nostru dacă nu dormim și de ce avem nevoie de somn. Eu am fost George. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să dați un like, share și subscribe și bineînțeles follow la contul meu de Instagram George Fragrance. Vă aștept săptămâna viitoare. Postez un clip în fiecare vineri și nu vrei să-l pierzi. Rămâneți aproape. Parfum și iubire. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!